Salut, prieteni! Bine ați venit la masa mea de legat. Astăzi vă voi lega un streamer care se numește Crystal Minu. Este un streamer foarte simplu, funcționează foarte bine la shallow, biban, ștuci, fel și fel de răpituri. Da? Bineînțeles, vă recomand să folosiți ca de obicei cârlige de calitate când vine vorba de streamere. Da? În cazul de față, Kamasan B800, mărimea 8. Da? Urmează să atașăm dumbbellize, mărimea 4. Da? Vă recomand ca în locul unde veți atașa dumbbellize-ul să asigurați cumva zona respectivă, și anume puteți deschide cu o pilă porii cârligului, ca să spun așa, ca superglue-ul nostru să-și formeze un fel de platformă, ca să spun așa. Ață portocalie 3x0. Ok, ne întoarcem în zona unde vom atașa dumbbellize-ul. În momentul în care atașați dumbbellize-ul, e bine să vă formați un fel de măsură, adică de la vârful cârligului către spate, mărimea dumbbellize-ului, ca să puteți face toate streamerele egale, da? Plus de asta, o să aibă un echilibru anume, o să meargă tot timpul cu cârligul în sus, ceea ce contează să nu agățați. Da? Sunt foarte multe variante de a prinde dumbbellize-ul. Așa. Bănuiesc că fiecare o aveți pe dumneavoastră. Bineînțeles, vom atașa un punct de superglue și cu botchinul îl conducem la bază. Ne oprim cu ața la vârful cârligului. Folosesc Strong Marabou, verde, fluo sau chartreuse. Luăm pana respectivă. Vă recomand să tăiați vârful penei, da? Ca să nu se vadă ceva drept. În momentul în care se udă, pur și simplu arată mai bine, în momentul în care tăiați vârful. Când atașați marabou, e bine să aveți o măsură, da? Adică cât lungimea cârligului, în cazul de față. Da? Ați prins marabou și apoi vă folosiți de restul maraboului să formați corpul muștei, da? Care ne oprim, învârtim de pană, da? Ca să tăiem cât mai aproape marabou, da? După care mai reasigurăm încă o dată zona respectivă și ne întoarcem cu ața înapoi către spatele, către curbura cârligului. Vom face un dubbing loop. Da? Mergem cu ața către vârful streamerului. Bineînțeles că vom folosi de data asta ceară. Da? Ne va ajuta să stea dubbing-ul un pic mai bine. Voi folosi Spectra Dubbing. Da? Chartreuse. Vă recomand să folosiți cantități mari de dubbing în momentul în care îl așezați în dubbing-ul, deoarece va trebui să-l pieptenăm și chiar să-l tundem la un moment dat, și e bine să avem cum și de unde să facem treaba asta, da? Ok. Vă recomand să nu învârtiți prea mult dubbing loop-ul. Uitați cum arată. Pentru că dacă îl veți învârti prea mult, se va forma o funie și noi nu avem nevoie de o funie, da? Avem nevoie de ceva mai stufos, da? În momentul în care învârtiți dubbing loop-ul pe cârlig, e bine ca Spectra Dubbing-ul să-l dați către curbura cârligului, da? Bineînțeles, când ajungem în zona dumbbellize-ului, venim și peste dumbbellize de două ori.
Da? După care sărim în față. Ne oprim. Asigurăm. Bineînțeles că vom tăia surplusul. Da? După care vom face un not final un pic mai voluminos, deoarece va funcționa și ca hotspot, ca să spun așa. Okay. Da. Tăiem surplusul de ață. Dacă aveți spectra dubbing prin zona ochetului, căligului, vă recomand să folosiți o brichetă, să curățați zona un pic. Da? Ok, a venit momentul pieptănării, ca să spun așa. Vă folosiți de o farfecă ca să scoateți fibrele. Nu înfigeți farfeca prea mult pentru că veți risca să agățați ața din dubbing loop și apoi am muncit degeaba. Da? Luați și o periuță, pieptănați un pic zona. După cum vedeți, a început să-și capete o formă, da? Vă recomand să nu insistați prea mult la acest proces, deoarece niciodată nu este de ajuns. Da, cum spune Mihai. Musca e aproape gata. Mai am ceva aici care nu-mi place. Ok. Și cu o picătură sau două de super glue, da? Sau head cement, ce folosiți dumneavoastră, puteți să asigurați nodul final. Și cam asta este Crystal Minnow. Cum am spus mai devreme, e o muscă simplă care se poate produce în multe exemplare. Ce să vă spun? Fiți atenți!